Sì, 3, 2, 1, 0, go! Mamă ce m-a strâns! Go! Mamă ce m-a strâns! Poți să te întorci un pic să te vadă Nici nu lumea? pot să respir. Ia uite un magazin moto! Salutare dragi prieteni și bine ați accelerat din nou pe canalul meu! Eu sunt Motorider, l-am pe regele motocicletelor potrivite, pe Alexander, de la Motocicleta Potrivită și directorul magazinului Moto Emotion din București. Am învățat toată poezia asta, mi-e tare greu. Astăzi pe mine, eu nu pot să o văd, am un airbag, ai și tu unul, mai slim, așa puțin, cel mai bun, cel mai... Teorie și în realitate este ultima tehnologie de protecție de la Alpine Stars și este cel mai bun, cel mai potrivit sistem airbag de pe piață. Are în spate 20 de ani de studiu, milioane de kilometri și mii de trânte, atât ale piloților de la MotoGP, cât și ale utilizatorilor finali, oamenii care au decis să cumpere acest sistem airbag. Acesta este mezinul familiei, Tecker 5, da, Tecker 5. El moștenește de la părinții lui Tecker Race și Tecker Street, unicitatea de a fi o vestă, deci total independentă. Nu se leagă cu niciun sistem GPS, nu se leagă cu niciun sistem de cablu, de motocicletă, da? Ok, deci practic, dacă vrei să iei geaca asta, poți să o iei pe sub orice tip de... Se poate purta e o vestă, da, efectiv. Este o vestă, e o vestă, că am văzut că are și meșurile astea prin care trece aerul super ușor. Și asta... Nu oferă protecție la frecare, abraziune și sfâșiere, dar ea oferă protecție la impact. Asta înseamnă că trebuie purtată pe sub orice geacă moto. De aceea este, spun că este unică, pentru că nu trebuie purtată neapărat cu echipament Alpine Stars, ci se poate purta cu fosta voastră geacă. Tocmai de aceasta avem aceste veste de test, dar observați că... Deosebită de vesta normală, are în plus un Astea de test furtun. Ca să poți să îl conectăm la un compresor. Conectăm la un compresor, veniți aici în magazin, luăm mărimea corectă, încercăm să găsim mărimea corectă, punem fosta, da, sau actuala geacă pe care o aveți, dar să nu mai fi nevoit să mai cumpere altă geacă, punem geaca pe voi și umflăm, dăm drumul la compresor și facem testul să vedem că sunt compatibile. De ce? Deci ce spune asta se poate testa direct în magazin, direct în magazin. Cu geaca ta de acasă și să vezi dacă se potrivește atât în Târgu Mureș cât și în București. De ce? Ce spun cei de la Alpine Stars? Dacă avem 4 cm liberi în momentul în care închidem geaca non-Alpine Stars, da? Da. Atunci se potrivește. Da? Deci dacă avem regula aceasta cu 4 cm da, liber, pentru că rapid, să aibă loc să se umfle, să nu... Da, să aibă loc să se umfle și să nu cumva să... Ok, spune-mi, te rog, în cât timp se umflă asta pe tine? Deci, în momentul în care detectează. Pici, bine, înainte să pici. Să... Asta, exact asta este deviza Alpine Stars. Este prima vestă airbag din lume care protejează înainte de primul impact. Da? Deci are un algoritm atât de bun și de eficient, încât detectează faptul că ai pățit ceva înainte să te lovești. Primul impact nu este neapărat cu solul, este cu mașina care te-a lovit sau cu propria motocicletă. Ești scanat de 1000 de ori pe secundă. Cât? 1000 de ori pe secundă, da. E scanat de 1000 de ori pe secundă. Tu clipești în 200 de milisecunde. Ok. Asta ca să avem niște termeni de comparație. Ea în 25 de milisecunde. Ma. În 25 de milisecunde face detecția și își dă seama că în algoritmul ei a apărut o eroare, da? Adică erai la 45 de grade, erai la 60 de grade, acum ești la 80. În ceva milisecunda în care ești la 80, da, în 25 de milisecunde își dă seama că deja ai plecat din limitele pe care le are impuse prin algoritm, da? S-a întâmplat ceva și atunci detonează. În 20 de milisecunde este complet umflat. Deci în 45 de milisecunde, de 5 ori mai rapid decât ai clipi, este complet umflat. Ok, asta are un calculator înăuntru care folosește și inteligența artificială? Da, are un calculator pe spate, exact
asta o face foarte deosebită față de restul airbag-urilor de pe piață, cu 3 accelerometre și 3 giroscoape. 6 senzori în total. Da. Este un sistem 6D, da? Nu numai 3D, ci 6D, sistem 6D, care își dă seama că noi am pățit ceva și protejează înainte de impact. Da, este singura din lume care protejează pentru lovitura din spate. Stai la semafor, liniștit, okay. Îți aștepți culoarea verde, da? Să pleci tare, da, ești te pregătit, lovește, da, un energicul din spate, da, și vine blonda în matiz roșu din spate, te lovește și el în momentul în care simte că ai făcut o mișcare pe care tu, corpul tău, nu are cum să o reproducă, dar este o mișcare mult prea bruscă, okay. Și este o diferență de poziții mult prea brutală de a fi... cum să spun, făcută de bunăvoie de tine, dar el în secundă, în milisecundă aia își dă seama că ai fost lovit, de exemplu, din spate, da? E, da, e ceva foarte brusc. Bun, spune-mi atunci, care ar fi limita unde se declanșează? Adică dacă motorul ți intră în voblaj, există riscul să ți se declanșeze sau să dea erori? Ei au tot corectat multe erori, adică nouă la test, am făcut cursul de tehnician de service, uh-huh, Alpine Stars. În Italia ne-au spus tot felul de erori care s-au întâmplat înainte, da? De exemplu, mergeau pe stradă, avea vestă pe el, era cuplată, da? Pentru că se închide, o să facem de asta, toți pașii ăștia, se închide, vedeți, era un fermoar magnetic, l-am închis. Nu mai trebuie să stai tu cu casca în cap să te chiorești, să pui, Doamne, ce bine ai gândit asta. Ai un fermoar magnetic și aici ai un senzor. În secunda în care ai pornit senzorul, ăsta se activează, nu? Da. Deci aici, începe în momentul și, în care l-ai pus, începe și vesta și își face roșu, galben, verde. Da? Și okay, pe urmă rămâne galben, galben, verde cât timp mergi și se pune în modul verde atunci când își dă seama că nu poți alerga cu 60 la oră, în final la 45 de grade. Ah, ok, ok. Deja știe că tu ești pe motocicletă, de asta spun. Ce este cel mai valoros este algoritmul la care s-a lucrat 20 de ani, da? Pentru a încerca să evite toate erorile astea. Vine cineva din spate, îți dă o palmă pe umăr, dar este o mișcare necontrolată, foarte rapidă spre față și atunci airbag-ul detonează, da? Deci ei au încercat să elimine toate erorile astea, da? toate micile erori. Bun. Care ar fi diferența între vesta asta și cele care sunt folosite la MotoGP? Ca să vedem cât de aproape a ajuns tehnologia de mult de la MotoGP. Păi sunt aceleași veste. Este exact aceleași veste. Da, Tekel Race. Diferența între Tekel Race, care se folosește la MotoGP, cea pe care a avut-o, nu știu dacă ai văzut, ultima filmare de la MotoRC de duminică. Vlad Neagă, da, a avut, da, un accident, a căzut, da, și vesta a umflat înainte de... Dar înainte de căzătură. Se am poate văzut vedea că cum cade și el este complet umflată. Da, s-a dus să ridice motorul și n-a putut. Ea cât stă umflată după accident? Deci după accident ea stă umflată 5 secunde. De ce? Media internațională a unui accident, statistic vorbind, este de 2,5 secunde. Și ei au dublat timpul de durată a unui accident. Chiar dacă nouă ni se pare în timpul accidentului că wow, a durat o eternitate, da, el de fapt este trei tumbe, pac, e ridicat, încep să alergi după motoretă, în cazul cel mai bun, da, ce s-a întâmplat. Deci media internațională este de 2,5 secunde, ei îl țin complet umflat pentru 5 secunde, okay, după care ea începe să dezumfle lent. Ușor. Da, okay. Și procesul poate dura între 5 și 10 minute pentru aceasta Tekel 5, da? Pentru Tekel Race, vesta de la MotoGP, vesta lui Vlad Neagă din combinezon sau vestele pe care le puteți achiziționa pentru combinezonele race, da? Deci aceea diferență este că aceea este o vestă dedicată. Se prinde cu velcro de combinezon. Are nevoie de fermoare pentru a se atașa de combinezon. Adică nu o poți lua, de exemplu, cu un alt brand, da? Uh-huh. Un alt brand de geacă. Cum vestea aceasta, de aceea este un sistem autonom, complet independent. Tekel Race se poate pune doar pe combinezoanele Alpine Stars, da? Sau cum vedem în cazul lui Vlad Neagă, Magna, care lucrează cu Alpine Stars. Ei, neavând un airbag al lor, da, lucrează cu airbag-ul de la Alpine Stars, dar li s-a dat voie să-l cumpere și să-l pună, să-l monteze în combinezoanele lor. Deci cele race se pot monta doar în combinezoane de curse. De ce? Pentru că au fermoar, au velcro, care se montează și se amplasează exact pe combinezonul de curse. Sunt un pic mai scumpe. Dacă prețul acestuia este de 650 de euro, acela este în jur de 1200 de euro. Dar avantajul acestea este că se poate purta cu orice geacă. Ce are în plus Tekel Race? Algoritmul, în primul rând, focusat foarte mult pe
zona de curse. Acesta are aplicație pe telefon gratuită, se poate downloada din market. Te pleci cu telefonul și îl pui în modul street sau în modul de sau modul race. Da? Adică deci poți să intri efectiv pe telefon, să intri pe telefon, da, și te conectezi cu cu vesta, cu propria vestă. Okay. Da? Deci ai una din veste, te legi la ea și începe și îți arată profilul MyRide, adică îți arată traseul, viteză, viteză medie. Deci îți ia telemetricele direct, ia telemetricele din, direct din vestă, da? Ai profilul și ai softul. Odată ce ești conectat, îți, okay, îți spune dacă este în race sau în modul race sau în modul street. Da, în okay, modul care street, ar fi diferența între street și race atunci? Păi street și race. Pe street se așteaptă foarte mult să ai o oprire bruscă, da? Foarte mult să ai accident care se termină, da, deci cu... e structurat mai mult și e dus spre partea de accident pe stradă. Spre partea de accident, nu spre partea... Într-adevăr, este același algoritm, da? Adică știe și low side și high side, că poți să faci și pe stradă. Da. Adică deja începi să mergi pe un drum cu serpentine și el deja știe ce faci acolo. Știe că te dai deja, chiar dacă ești pe stradă, te dai într-un regim mai agresiv, da? Și începe și restrânge parametrii în care te va lăsa să faci vreo, vreo greșeală. Da. Da? Cel race ce are în plus trage de două ori. Da? Cele două capsule cu argon din spate. Da? Okay. Se află în Unitatea aceasta de sus, unde vedem cele două, ai două furtunașe, da, okay, care se duc acolo, sunt sunt capsulele. Sunt acele buteli. Da, sunt buteli. E super lejer, adică asta este și ideea. Deci vesta race trage de două ori. Ai căzut, te urci pe motoretă și poate mai ai un accident, poate mai cazi odată, poate... Da? Ok. Cea de street, deși are două capsule, trage o singură dată. Acesta ar fi. Umflă, mă! Mamă, să bagă niște presiune în tine. Bagă în mine tare. Așa? Deci ăsta, că n-am spus mai devreme, fer acum la ăsta, care e diferența între cât de repede umflă ăsta și cât de repede se umflă? Umflarea de test se face foarte lent. Okay. Cu aer comprimat, pentru a putea folosi această vestă de un milion de ori, da? Okay. Pentru un milion de oameni care vor să vină, vor să testeze, vor să-și aducă gecile, să vadă cum li se potrivesc. Cea reală, ți-am spus, declanșează în 20 de milisecunde, adică fuh, ești de, ești de 10 ori, da, de 10 ori mai rapid decât ai clipit. Bagă în coada acolo. Bine, tu nu te-ai umflat instant, te-ai umflat în decursul a ceva ani, dar... Hai să vedem cum reușim să te umflăm cu asta de... Ia! Yeah. Și 3, 2, 1, 0! Da. I-aș face asta toată ziua, e așa amuzant, deci n-am cum să mă mișc. Îl ții așa acolo? Rămâne 5 secunde perfect umflat, da? Okay. După care începe un procedeu lent de dezumflare. Poți să te învârți un pic ca să se vadă și atât pe spate cât de umflat este. Deci... Da, îți limitează foarte mult mișcările. De ce? Uite, ești primul care facem testul cu casca pe cap. O să vezi că îți limitează foarte mult. Gâtul nu mai am cum să-l dau pe spate. Odată ce ai avea și geaca, da, care ar face corp comun cu casca, umflă pe în sus. Îți limitează mișcările cervicale, îți protejează, că asta nu am vorbit, de zonele de protecție, îți protejează foarte bine cervicala, îți protejează foarte bine clavicula, care este una dintre cele mai rupte oase la motocicliști. Îți protejează foarte bine, este una dintre singurele din lume care protejează humerusul. Celelalte veste, airbag, se concentrează pe partea aceasta, aceasta protejează și humerusul. Ia și în realitate atât de lent se desumflă? 5-10 minute. În 5-10 minute ar trebui să se... Deja am început să mă... Deja ai libertate, de ce? Deja ai libertate de mișcare, deja ai mobilitate, tu ai nevoie să te dai din drum. Da? Tu ești în mijlocul drumului, pleci, tu ai nevoie, tu trebuie să pleci de acolo, nu trebuie să rămâi în mijlocul drumului. Tu ai nevoie și de mobilitate, deci ai avut protecție, cele 5 secunde full, okay, după care urmează procesul de dezumflare. De ce? Trebuie să te duci să-ți ridici motoreta. Da? Și trebuie, și ai nevoie de mobilitate, nu poți să rămâi roboțel. Sunt anumite veste de la alți producători, nu dăm nume, care rămân umflate timp de 20 de minute, nu ai nici o posibilitate de mișcare. Da? Wow, deci ceea ce un nu e ok, da, ești un balon umflat de putincios pe mijlocul drumului, da, ești un gândac așteptând să te calce tirul, da? Nu prea e, nu băi, e foarte deci ok. Nu mă așteptam la experiența asta. E, no. No, e, mai ales acum, chiar și mă uitam când veneam de acasă, miroseam așa puțin a toamnă, era mai rece, știi? Exact și perioada când se întâmplă, asta statistic vorbind, majoritatea accidentelor. Da?
sunt mai multe accidente, asfaltul mai rece și atunci riști mai mult, știi? Da, riscul este mai mare. Am umflat-o, se și dezumflă. A stat pe mine, s-a și dezumflat. E amuzant, mai vreau, bine, aici, nu pe stradă. Da, te mai, o să facem de... testul și cu geaca pe tine, ca să observi exact sentimentul, știi? În geacă o să vezi că ești mult mai fix, mult mai bine protejat. Absoarbe 95% din forța de impact. Este de 18 ori level 1. Gândește că o protecție level 1 absoarbe, lasă să treacă spre corp 18 kN forță. O protecție level 2 lasă să treacă 14 kN forță. Un airbag, ca să fie omologat, trebuie să lase 4,5 kN forță. Airbagul Alpine Stars lasă să treacă 1 kN forță. Da? Deci e ca și cum ai umbla cu 18 protecții level 1 pe tine. Non-stop, într-o singură, da? Da, e... Deci în momentul declanșării oferă de 18 ori level 1 protecție. Hai să încercăm atunci cu geacuța. Geaca, da, adu geaca pe tine. Așa. Mi-e greu casca și cu geaca. Și cu ea semi-umflată, pentru că ea încă începe să se dezumfle. Da. Bun, să închidem geaca. E încă e umflată. Da. Asta spun că durează undeva între 5 și nu pot 10 să minute. Dacă aveai și la asta fermoar magnetic? Da, mă, dar am luat cea mai joarsă geacă ca să vedem cum reacționează. Hai să vedem. Neavând multiple zone elastice. Mamă, cum e? S-ar putea să-ți facem ca două geacă. Serios? Da. Îți plăcea mult geaca? Poftim? Îți plăcea mult geaca? Ha, că e din copilărie, dar hai, uite, mă mai deschid aici puțin. Hai că vedem acum. Bubuie sau nu? 3, 2, 1, go! Mamă, ce m-a strâns. Go. Mamă, ce m-a strâns. Da, deci cam așa poți să te întorci un pic, să te vadă lumea. Nici nu pot să respir. Mâinile mi s-au făcut robot așa. Și putem să facem și o combinație din asta. Da, așa e, un bani mă lasă să îți ghetu. În care acum suntem, suntem fotbaliști americani. Unii merg la sală ani de zile pentru a arăta da, așa. Da, și noi acum în 2 secunde. În 2 secunde, bun. Da. Asta, ai picat pe stradă. Nu mă refer la astea de teste. Da. Ai picat pe stradă. Presupun că declanșarea aia pe stradă poți să pici doar o dată, nu? Da. Și după aia trebuie să vii la service. Tu nu trebuie să vii la service. Vin, ori trimiți vesta la Alpine Stars în Italia, ori potrimiți unui service autorizat al Pașteles din, din România, da. Adică ori aici în București, ori la Moto Emotion Târgu Mureș. Acolo unde sunt alți doi colegi de-ai mei tehnicieni autorizați al Pine Stars. Care primele e? Două căzături. Prima căzătură 160 de euro. A doua trântă 160 de euro. A treia trântă 300 de euro. De ce? Pe lângă canistrele de argon, schimbăm și airbag-ul propriu-zis, adică interiorul vestei, da? Deci pe lângă canistrele de argon schimbăm tot și interiorul. Vezica. De ce asta? De ce asta? Pentru că au făcut multe teste și au spus că după un anumit număr de explozii încolo este riscant să lase aceeași vezica, aceeași vestă. Da, probabil și de la impactul solului, de repetate ori cu prin faptul că este o detonare pirotehnică, da? Bum. Okay. Avem gaze și avem o explozie. Și e posibil să afecteze integritatea vestei. Și ca să nu riscăm, că e vorba de sănătate, tocmai de aia achiziționăm produsul ăsta, au decis că este mult mai bine să schimbe și interiorul vestei. Deci prima, a doua, 160 de euro, 300 de euro, după care iarăși 160, 160, 300, da? Deci deja dacă ești la 6 servisare, trebuie să-ți pui niște semne de întrebare despre cum mergi cu motocicleta pe stradă, de stilul tău de mers pe stradă, da? Ținând cont că este o vestă pe care o vom folosi pe stradă. Cum spuneam și la început, un material mesh, da? Ai nevoie neapărat de o geacă, da. Chit că este posta ta geacă sau aici Alpine vreau Stars. Să spun o întrebare, pentru că am dat un story pe Instagram. Da. Și am întrebat lumea acolo, de fapt le-am spus să-mi pun întrebări despre ce vor să afle. Da. Și m-am întrebat dacă poți să pui geaca asta și pe sub o armură de vară, din aia cu zale. Păi nu prea ar fi indicat, nu? Pentru că ar putea perfora vesta aceasta. Ea se poartă cu o geacă, poți să o poți cu o geacă de mesh, dar nu cu o armură din aceea de stradă. De stradă. De ce? Pentru că aceasta are rolul de a fi de 18 ori level 1, da?
Deci, okay. Ideea este să ai doar o geacă pe tine care să aibă rezistență la frecare, abraziune și sfâșiere. Tu dacă pui, de exemplu, armura aceea dură și incomodă, nu rezolvi mare lucru și chiar o poți perfora cu un material din plastic ascuțit. S-ar și mișca toate protecțiile alea dinăuntru, pe acolo nu reacționează ca o geacă, efectiv. Da, exact. Geaca este mult mai... Putem face un episod separat în care arătăm cât de bună este pe stradă o armură și cât de bună este pe stradă, de exemplu, genul ăsta de geacă de mesh. Da, este o geacă cu plasă, prin care vedem, dar se vede dacă o pui în lumina soarelui. Putem vedea prin ea, deci este foarte irisită, dar totuși, de ce aceasta pe stradă poate proteja mai bine decât o armură? Armura de enduro protejează foarte bine la căzături de pe loc, și aceasta protejează foarte bine și la căzături cu viteză, în mișcare, pentru că ne vom târâ pe asfalt, protecțiile pleacă, rămâi doar cu plasa aceea, e ca și cum ai merge pe cot, da? Ea este foarte bună, armura din plasă, la primul impact. Dar pe urmă pleacă protecția, da? Asta este diferența. Deci avem nevoie neapărat de o geacă moto. Cineva să-și achiziționeze așa ceva, trebuie să țină cont că, în primul rând, trebuie să o poarte. Nu o cumpără și o lăsăm acasă. În al doilea rând, trebuie să o poarte pe sub un echipament moto. Așa, pe scurt, la amalgam, bun. Dacă mai sunt întrebări și vreți să mai aflați ceva, cui poate să se adreseze? Păi, ori vin aici în magazin în București. Ok, și e cel mai bine, pentru că așa puteți să și testați. Avem aparatul, după cum ai văzut, avem compresorul, avem 5 veste de test. Ea este făcută pe 8 mărimi, de la XS la 4XL. Wow. Da, eu am aici de la S la XXL, XXL Și ne descurcăm cumva cu mărimile astea. Cui ai recomandat tipul ăsta de airbag? Bună întrebare. Că lumea se gândește, wow, este cumva spre race, este... Această tehnologie, vestea din MotoGP, este extrem de recomandată celor care merg la track day, extrem de recomandată celor care merg pe stradă și sunt avansați, pentru că merg mult mai tare și riscul să se întâmple ceva este la o viteză mult mai mare, și extrem de recomandată unui începător care, după cum am văzut și în videourile tale, e posibil să nu stăpânească foarte bine comenzile și să comită ceva chiar la viteză mică, poate să lovească o mașină și facă foarte la început, să le faci. Și până la urmă consider că astea nu sunt niște costuri. Dacă stai să pui în valoare că 150 de euro e doar anestezistul, adică nici măcar n-ai ajuns la chirurg, deci la 150 de euro. Măi, deci, lângă lucruri care dor, dar sunt reale, știi? Și mai bine dai un bănuț și ai protecție pe tine ca lumea și încă de la început. Exact. Și decât să pățești ceva mult mai nasol. Deci acoperă toată piața, fie că ești un rider experimentat pe circuit sau pe stradă, sau fie că ești un începător. Este recomandată tuturor. De ce? Pentru că în cazul unui accident este singura din lume care oferă protecție la impact. Dar restul echipamentului este pentru frecare, abraziune și sfâșiere. Da, dar nu este pentru protecție la impact. Aceasta este singura care absorbe 95% din forța de impact, cum am văzut, de 18 ori level 1. Ce mi-a dat mie de gândit și a fost o chestie super wow în momentul în care m-am uitat la geaca asta, a fost că nu era sistemul ăla pe care să-l iei, să-l legi de motocicletă și momentul în care zbor după motocicletă și momentul în care zbor după motocicletă pentru că nu le dăm pe jos atunci să declanșeze, știi? Și efectiv m-a lăsat cu gura cască, pentru că am văzut că e un calculator, e o inteligență artificială acolo care lucrează și se mișcă în momentul în care mergem cu motocicleta. De multe ori rămâi pe motoretă și te trage după ea. De multe ori nu dai drum. De multe ori cazi și îți prinde piciorul, dar și nu te desprinzi. Și ea nu declanșează. Ci vestea aceasta declanșează înainte de a avea primul impact. Fie că te lovești de motoretă, fie că te lovești de mașina care te-a lovit, fie că te lovești de sol. Da? Ea are niște parametri și știe exact că tu ai ieșit din parametrii aia și ți-am spus, în 20 de milisecunde, pum, este complet umflată. Da, deci are timpul de detecție de 25 de milisecunde și 20 de milisecunde de umflare, 45 de milisecunde. Și unde mai trebuie să mergem de aici înainte? Adică unde să mai avansezi cu airbag-ul? E posibil, probabil și la nivelul picioarelor. Să coboare și la nivelul picioarelor, să facă ceva și pentru partea de jos. Dar au considerat că aici este problema. Vitală, un picior
fac, îl repară, tije, șuruburi, Robocop, imediat ieși. Dar aici sunt unde sunt toate organele vitale, ar fi bine să ai maximul de protecție. O singură chestie am uitat noi legată de software-ul GECI. Când vrei să-i faci update sau cum a trebuit să deci, fie ce trebuie să-i spus, update. Acelea vestele race se leagă la calculator, la laptop. Da. Și la fel au început să se schimbe și ele din modul race în modul street. Da, se poate merge la track day cu vesta race, dar mergi, te echipezi, te sui pe motoretă, te duci la track day, dar trebuie să ai laptopul după tine. Acolo intri, schimbi pe race, te dai, schimbi înapoi pe street, fii acasă. Adică n-au și ele un update la ba, un anumit tocmai acesta, la cea race o faci update-ul de pe calculator, da. Și la cea Tekker 5, la vesta aceasta cu care suntem acum pe, de stradă, da. Pe noi de stradă, faci upgrade-ul direct de pe calculator. Deci nu mai trebuie adică să mergi la service ca aveam să faci software și updatezi. Ai un singur buton, update, da, și ai updatat, ai softul la zi. Deja au pușcat, dacă să zic așa. Am avut la service 3 veste Tekker 5. Ok. Folosite de piloți de-ai noștri, atât pe adâncata, cât și pe Târgu Secuiesc. Adică au avut accidente pe circuit, toți trei au fost nevătămați, adică nu au pățit absolut nimic, doar s-au căzut, s-au ridicat, s-au scuturat de praf, pa, motoreta. Cam astea sunt, dragilor, ce să zic, mulțumesc lui Alexandru pentru că ne-a putut arăta ultima tehnologie de airbag de pe piață, Tekker 5 de la Alpine Stars. Eu îi aștept aici, colegii mei așteaptă la Mureș, dacă le este mai comod să ajungă în zona aceea la Târgu Mureș, la sediul Moto Emotion. Dacă vreți o vestă airbag, puteți să veniți și cu geaca voastră sau puteți să luați de aici o geacă și să testați, să vedeți cum e. Eu cred că v-am lăsat o impresie bună cu tot videoclipul ăsta și v-a plăcut ce v-am arătat. Cum te ține așa ca o maimuță pe loc în momentul în care se declanșează. Ești ușor împăiat. Peștișor împăiat? Ușor împăiat. Ușor împăiat. Vă mulțumesc că ați stat până la sfârșit. Eu sunt Motorider, el este Alexander și mi-a făcut plăcere. Cum se zice? Asfalt uscat. Baftă și asfalt uscat. Știi formula mea de încheiere? Nu. E, până data viitoare, Motorider pentru tine, numai ca bine. Numai bine. Eu am alta mai deșteaptă, zic eu așa, te uiți. E o decizie și te dai cu motocicleta.